Bună, dragii mei! Mă pofnește râsul pentru că am spus o prostie mai mare decât mine mai înainte și a trebuit să reiau. Astăzi desfacem în sfârșit coletul acesta super de la The Road, un brand care îmi place foarte mult. Grafa stoia în jos. Este un brand realizat de două prietene la distanță. Am înțeles că ideea le-a venit așa, gen ad hoc, la telefon, ce ar fi dacă, și uite că au reușit să-l și creeze. Și nu numai că l-au creat, dar au creat un brand responsabil, exact așa cum ar trebui să fie orice brand în anul 2019. Spre exemplu, se gândesc mult la sustenabilitate. Etichetele sunt imprimate pe hârtie reciclată, tricourile am înțeles că vin în tuburi de carton reciclat. La un moment dat chiar făcuseră etichete din resturi de materiale rămase, ceea ce iarăși e o idee extraordinară. Și nu doar asta, dar piesele sunt făcute aici în România, în colaborare cu designer și artizani români, iarăși o idee super. Am înțeles că ultima colecție aerială a fost creată în colaborare cu designerul Carmina Cimpoeru, dacă ați auzit de ea, mă gândesc că da. Au și bijuterii în colecții, bijuteriile sunt create în colaborare tot cu un brand românesc numit Contemporia. Nu auzisem de ei înainte, dar recunosc, dar am intrat pe site-ul lor și m-am uitat și văzusem niște inele superbe, așa minimaliste. Brandul are un aer minimalist și aduce așa touch-uri ușoare feminine prin tot felul de detalii, gen broderii sau motive florale sau mici accesorii așa care completează piesele. Și da, ce să mai atâta? Hai să desfacem pachetul. Bine, eu știu de fapt ce e înăuntru. Da. Este mai bine hai că vă arăt, nu mai spun. Mi-a fost și milă să-l desfac, la că chiar e frumos. Uite că avem și o scrisorică. Știți că îmi plac astea mult. Este o fustă pantalon. Ce fain e materialul. Îmi place foarte mult. Sper să-mi și vină. Talia asta mi se pare destul de mică. Da, super. Abia aștept să încerc. Da, sunt fustă pantalon. Și trebuie să-i și calc înainte. Da, hai că mă duc să fac ținutele. Be right back! Gata, cam atât a fost. Sper că v-au plăcut propunerile noastre. Am adus și pe asistent să salute și el. Pa! Ne vedem data viitoare! Bye, bye!